Centrul de Sănătate și Medicină Preventivă Speranța din Republica Moldova a fost creat pentru a contribui la creșterea nivelului de sănătate fizică, psihică, social-emoțională și moral-spiritual al pacienților, în acord cu progresul științei medicale, într-o manieră profesionistă și în spiritul eticii și moralei creștine. Centrul promovează un tratament medical integrat, abordând pacientul ca întreg, cu accent pe stilul de viață natural, bazat pe cunoștințe actuale aprofundate de fiziologie umană. Vă invit la centrul Sanatoriul Lifestyle Center Speranța. Bolile cronice nu se vindecă cu medicamente, ci cu schimbarea stilului de viață. Dacă veniți aici, noi vă ajutăm în fiecare zi. Medici, asistenți, terapeuți, counselors, toți împreună vă ajutăm să schimbați stilul dumneavoastră de viață și, mai presus de toate, să schimbă imaginea oamenilor, chiar și sănătatea. Unii folosesc cafeaua, unii mănâncă carne, lactate. Când vine aici, nu-i nimic. Și pentru oameni e o stresare. Primele 3 zile noi deja știm, ne obișnuim în ce le știm, dar după 3 zile omul captă o energie, captă o bucurie. Și până la urmă ei spun, așa de bine ne simțim. Noi am fost în mulți sanatori, și în Bulgaria, și în Cehoslovacia, și în Grecia, dar mai mult nu ducem nicăieri, numai aici. Centrul Speranța activează din 2014, iar de atunci până astăzi peste 10.000 de pacienți din țară și de peste hotare au beneficiat de un program complex de tratamente, cum ar fi proceduri speciale de hidroterapie, diferite tipuri de masaj, saună uscată și umedă, jacuzzi, gimnastică acvatică, salină, exerciții fizice supravegheate, consultații medicale și analize biochimice, conferințe medicale, program antistres, consiliere familială și multe altele. Eu lucrez cu diferiți pacienți. Cel mai tânăr a fost de 8 ani și cel mai vârstă de 96 de ani. Și diferite diagnoze, desigur. Din cauza că sunt mulți pacienți, noi lucrăm în comun în câteva cabinete. Și asta influențează foarte mare, fiindcă cu fiecare separat trebuie de vorbit pe diferite teme care îl interesează. Și discutăm și despre Biblie, discutăm despre viața personală, discutăm despre diferite lucruri. Și când facem proceduri în comun, așa cum în camera aceasta, nu fiecare dorește să discute, să deschidă inima. Printre miile de pacienți care au trecut pragul Centrului de Sănătate Speranța se numără și Natalia din Telenești, care, având o sumedenie de probleme de sănătate, s-a înscris deja a 3-a oară pentru un sejur de tratament și profilaxie. Vin de la Telenești a 3-a oară, împreună cu soțul meu. Prima dată am venit în anul 2023. După recomandările fratelui meu, noi ne-am programat cu un an înainte. După aceea eu m-am simțit foarte bine. După sanatoriu am plecat acasă, mă simțeam ca renăscută. Sanatoriul Speranța este un loc unde oamenii găsesc alinare, sprijin și puterea de a merge mai departe. În fiecare zi aici vin pacienți din toate colțurile țării în căutarea vindecării și a unei raze de lumină. Însă, odată cu creșterea numărului de solicitări, spațiul actual a devenit insuficient. Pentru ca ușile speranței să rămână larg deschise tuturor, este nevoie de extindere. Sanatoriul Speranța am ajuns datorită lui fratele meu. Fratele meu deja e a 3-a oară și suntem foarte încântați. La anul viitor deja suntem programați cu vreo 5 părechi care eu știu din a noastră, care vor sănătate, să vin cu că așa ceva, având așa o vârstă înaintată, eu n-am văzut, cu toate că eu călătoresc foarte mult și vă spun sincer, sunt frapată de așa oameni, de așa condiții, de așa tratamente, că eu sunt pentru acest stil de viață sănătos. Poveștile celor care au trecut pragul acestui sanatoriu sunt mărturii vii ale faptului că speranța nu este doar un nume, ci o realitate trăită. Însă, pentru ca mai mulți pacienți să poată beneficia de îngrijire medicală, este nevoie de o nouă clădire. Eu întotdeauna mă ducem în Italia la sanatoriu, lucrez acolo. Dar cum am venit aici și mi-a plăcut tare foarte mult, colectivul, toate procedurile, eu am hotărât numai aici. Aici este unicul sanatoriu care mi-a plăcut cel mai mult. De atât eu nu mai schimb pe nimeni. Am de mai 10 oară. Nu sunt locuri. Și noi tare mult stăm la rând. Și mulțumesc tuturor
oamenilor și tuturor medicilor și tuturor care sunt în prejur, sunt binevoitori și pentru asta cred că nu numai procedurile, dar chiar și psihologic. Atmosfera de aici e foarte calmă și liniștită. Medicii și asistenții Centrului de Sănătate activează în spații destul de limitate, având nevoie de mai multe săli individuale. Dincolo de tratamente și terapii, ei oferă grijă și încurajare. Dar pentru ca această muncă să se facă în cele mai bune condiții, este nevoie de spații noi și moderne. Dacă ar fi un bloc mai nou, vor fi mai mulți pacienți, mai mulți lucrători și vor fi mai multe servicii acordate acestor pacienți. Foarte divers, adică de la cei mai ușori care vin doar pentru o profilaxie medicală, adică ei sunt relativ sănătoși. Sunt pacienți foarte gravi care vin cu diabet zaharat decompensat, în stare gravă, cu hipertensiune arterială, adică chiar vin cu 200 și aici produce o minune mare pentru ei, fiindcă noi nu apelăm la pastile, dar apelăm la niște metode naturale adaptate pentru organismul omului și ei încet, încet, în 10 zile, într-un sejur, se regulează și se așează toate funcțiile organelor așa cum trebuie să urmeze. Conducerea sanatoriului Speranța a elaborat un proiect ambițios: renovarea și darea în folosință a unei noi clădiri, care să răspundă nevoilor crescânde ale pacienților. Dar pentru ca visul să devină realitate, este nevoie de implicarea tuturor. După pandemie au început să vină foarte mulți oameni, pentru că în timpul pandemiei le-a fost interzis plecarea peste hotare sau era mai grea și ei alegeau centre de astea. Și prin faptul că au venit mulți oameni de vază, oameni ale culturii au fost aici la noi, reclama despre noi a fost dusă la foarte multe persoane și am început din anul 2023 să nu mai avem locuri. Avem liste de așteptare până la 200 și ceva de persoane care ar vrea să vină încoace, dar nu avem posibilitate. La noi locul e mic, adică cu mare greu primim până la 60 de persoane. Extinderea Centrului Speranța nu este doar un proiect al unei instituții, ci o responsabilitate comună a comunității, a autorităților și a oamenilor de bunăvoință. Plănuim în anul acesta să facem renovarea încăperii pe din afară, deci să facem la cheie toate lucrările ce legate cu ferestrele și cu tencuirea la fasad. În 2026, cu ajutorul Domnului, dacă găsim oameni care or să vrea să trăiască cu aceeași necesitate a bisericii și a misiunii, sperăm că să facem până la sfârșitul anului să fie această încăpere făcută, renovată, după toate condițiile și necesitățile care le au ei pentru sanatoriu. Aici ne găsesc nu doar vindecare fizică, ci și vindecare spirituală. Dacă la început e dificil să se acomodeze cu agenda, cu hrana, atunci după 2-3 zile oamenii nu vor să plece de aici. Din cauza aceasta, la nivel misiologic, cred că se face o lucrare extraordinară și satisface provocarea prezentată de către serva Domnului când spune că prin intermediul sanatoriilor sau la asemenea centre, foarte mulți oameni pot să-L cunoască pe Iisus Hristos ca mântuitor personal. Să facă o oprire în viață, să nu se uite numai pentru câștigarea banilor, dar să contribuie și la lucrarea care se poate făcut frumoasă paralel, ca să grăbim venirea lui Hristos mai repede pe acest pământ. Mulțumim lui Dumnezeu pentru potențialii sponsori care au dat dovadă de mărinimie și dorința de a ajuta la reconstrucția ultimului bloc, ultimii părți a clădirilor respective, pentru că fiecare persoană care vine în acest centru, avem convingerea că pleacă de aici altfel de oameni. Deci credem că e o oportunitate unde oamenii vin, achită un ban pentru ca să poată asculta un mesaj biblic, spiritual și în același timp să combine vindecarea spirituală cu cea fizică. Astăzi, Sanatoriul Speranța are nevoie de ajutorul nostru, pentru ca mai mulți oameni să se bucure de alinare, pentru ca fiecare pacient să aibă un loc, pentru ca speranța să rămână vie. Contribuția fiecăruia contează, fie prin donații, sponsorizări sau voluntariat. Împreună putem clădi nu doar ziduri,
ci viitorul unei comunități mai sănătoase și mai fericite.